Salutare! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: trimisul special al lui Putin se întâlnește cu Steve Witkoff la Washington, rușii bombardează regiunea Kharkiv, din nou civili răniți, clădiri rezidențiale avariate. Discutăm despre pierderile rusești în ziua 1135 a războiului din Ucraina și despre ceea ce se numește o capcană întinsă de Statele Unite ale Americii pentru Ucraina, acordul Trump cu minerale care amenință aderarea Ucrainei la Uniunea Europeană. Trimisul special al lui Putin se întâlnește cu Steve Witkoff la Washington. Reprezentantul pentru investiții al președintelui rus Vladimir Putin, Kiril Dmitriev, îl vedem în această imagine, l-a mai făcut de câteva ori pe berbecul ăsta de Steve Witkoff, s-a întâlnit cu reprezentantul special al președintelui american Donald Krasnov Trump, Steve Witkoff, nebunul, după părerea mea, pentru că ăsta este un zevzec sau un propagandist rus. La Washington, întâlnirea fiind prima vizită a unui oficial rus de la începutul războiului pe scară largă din Ucraina. Reuters spune: administrația Trump continuă să preseze Rusia și Ucraina să fie de acord cu încetarea focului, au declarat doi oficiali americani familiarizați cu chestiunea. Dmitriev, un fost bancher de investiții Goldman Sachs, educat la Stanford, este unul dintre cei mai cunoscuți membri ai elitei rusești din Statele Unite ale Americii, având legături strânse cu mai multe figuri cheie din echipa lui Trump, a spus agenția. El a devenit cel mai înalt oficial rus care a vizitat Statele Unite ale Americii de la invazia masivă a Ucrainei de către Rusia în 2022. Însuși, Dmitriev a notat pe rețeaua de socializare X că se presupune dialogul dintre Federația Rusă și Statele Unite, care este foarte important, este despre prosperitatea lumii. Da. Ce să spun? Mare prosperitatea lumii. Rușii bombardează regiunea Kharkiv, sunt civili răniți și clădiri rezidențiale avariate. Trupele ruse au tras într-un sat din districtul Kupiansk, din regiunea Kharkiv, folosind un sistem de lansare multiplă de rachete MLRS. În urma atacului, un localnic a fost rănit, iar clădiri rezidențiale și infrastructură au fost avariate. Parchetul regional Kharkiv spune: potrivit anchetei, pe 2 aprilie, în jurul orelor 15, trupele ruse au tras în satul Andriivka. Potrivit datelor preliminare, rușii au tras în așezare cu rachete MLRS. Deci pe față. Asta este pacea lui Trump, propusă de Trump. Un bărbat de 59 de ani este rănit cu schijei și a fost dus la spital pentru asistență. Au fost avariate peste 10 clădiri rezidențiale, anexe și un centru comunitar. Și ni se reamintește că rușii au tras masiv în Kupiansk cu rachete, începând cu data de 31 martie. Nu o să mai revenim în totalitate asupra informației pe care deja v-am prezentat-o. Și acum trecem la ziua 1135 a războiului din Ucraina, la data de 3 aprilie, în ultimele 24 de ore, așa cum se vede din acest tabel. 1390 de persoane de militari ruși au fost neutralizați de către armata ucraineană, 6 tancuri, 22 de vehicule blindate de luptă, 49 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Și aici avem întreaga listă cu pierderile rusești din Ucraina, așa cum se pot vedea. Bun. Este o capcană, acordul lui Trump cu Statele Unite ale Americii cu minerale amenință aderarea Ucrainei la Uniunea Europeană. Cel mai recent proiect al acordului SUA-Ucraina privind minereurile ar putea reprezenta o amenințare nu doar pentru controlul său suveran asupra resurselor naturale și infrastructurii, ci și pentru ambițiile Kievului de a adera în viitor la Uniunea Europeană. Saga în curs de desfășurare a acordului SUA-Ucraina privind resursele naturale
a provocat deja rupturi seismice între Kiev și Washington, costând temporar Ucraina de sprijinul militar american și partajarea esențială a informațiilor. Totuși, în încercarea de a-l calma pe președintele american Trump și de a-și asigura sprijinul în lupta împotriva invaziei pe scară largă a Rusiei, Kievul se confruntă cu un alt obstacol, semnarea unui acord care să nu amenințe aderarea sa la Uniunea Europeană. Ucraina a confirmat pe 1 aprilie că a primit o nouă propunere din partea administrației Trump, cu câteva zile înainte ca cele două părți să înceapă consultări. Una dintre problemele flagrante este că revendicările Washingtonului sunt în conflict cu un parteneriat critic de materii prime semnat între Bruxelles și Kiev în 2021. Conflictul de interese extrem de semnificativ care se profilează la orizont i-a zguduit pe mulți în Kiev. Este o capcană, a declarat economistul, politicianul și fostul prim-ministru Arseni Yatsenyuk pentru Kyiv Independent. Dacă Ucraina semnează acordul, Kievul riscă o reacție din partea Bruxellesului, iar credibilitatea Ucrainei ar putea slăbi în timp ce ridică întrebări cu privire la alinierea strategică, a declarat dr. Teona Laverlashvili, membru la centrul Wilfrid Martens pentru studii europene, care a declarat și ea pentru Kyiv Independent acest lucru. Calea europeană pentru Ucraina. Ucraina a pus de mult ochii pe aderarea la Uniunea Europeană și a aplicat oficial pe data de 28 februarie 2022, la 4 zile după lansarea invaziei pe scară largă a Rusiei. Calitatea de membru are un sprijin larg în rândul populației, potrivit sondajelor. Pentru a adera, Ucraina trebuie să îndeplinească cerințele stabilite de către Uniunea Europeană, inclusiv reforma sistemului judiciar și măsurile anticorupție. Dacă toate reformele sunt deplinite, Ucraina ar putea adera la Uniunea Europeană până în 2029, a declarat în decembrie comisarul Uniunii Europene pentru extindere Oliver Varhelyi, comisar olandez, cred că este. Blocul este de asemenea cel mai mare donator al Ucrainei, oferind 149 de miliarde de dolari în asistență militară și umanitară de la începutul războiului și este principalul său partener comercial. Și vorbim acum despre aceste două înțelegeri diferite care se bat cap în cap. Memorandumul Uniunii Europene semnat cu Ucraina în 2021 este o parte integrantă a planului european de tranziție la energie regenerabilă. Bruxelles a identificat câteva minerale cheie abundente în Ucraina, inclusiv litiu, cobalt, grafit natural și elemente din pământuri rare, care sunt esențiale pentru baterii, turbine eoliene și alte tehnologii ecologice. Memorandumul de la Bruxelles a subliniat concurența loială și beneficiul reciproc pentru companiile europene și ucrainene pentru a-și dezvolta sectorul resurselor. Este mai mult estorcare decât orice investiție semnificativă. Ăsta e cel mai bun cuvânt pe care putem să-l spunem despre ceea ce încearcă Trump să facă cu Ucraina și să nu dea nimic la schimb. Un adevărat tâlhar, un bandit acest Trump și întreaga lui guvernare neonazistă, fascistă de la Washington. Acordul cu SUA este foarte diferit. Cea mai recentă versiune a fost criticată ca fiind nimic altceva decât un acord pentru a elimina controlul Kievului asupra propriilor resurse naturale și infrastructurii. Deci, despre care v-am mai vorbit, un acord mai rău decât un acord colonial din secolul 17-18. Incredibil. Este mai mult estorcare decât orice investiție semnificativă, a declarat Olga Pindiuk, economist la Institutul de Studii Economice din Viena pentru Kyiv Independent. Kievul ar câștiga profituri din resursele sale doar după ce va plăti SUA ajutorul său de aproximativ 100 de miliarde de dolari, cu o dobândă anuală de 4%. SUA nu ar trebui să angajeze nimic în fond. Spre deosebire de un proiect anterior, acesta include și o clauză care interzice Ucrainei să vândă resurse minerale concurenților Americii. În acest caz ar fi vorba despre Uniunea Europeană, a spus Pindiuk.
Toate acestea o pun în contradicție drastică cu memorandumul Uniunii Europene și ar putea forța Ucraina într-o poziție care dăunează aderării sale la blocul comunitar. Acordând companiilor americane acces preferențial la bogăția minerală a Ucrainei, acordul SUA poate ocoli spiritul memorandumului Uniunii Europene, a spus Laverlașvili. Preocuparea Bruxellesului este că privilegierea unui partener străin față de alții contrazice obligațiile Ucrainei ca țară candidată. Foarte, foarte corect. Și aici aveți întregul material, o să vi-l urc în comentarii, linkul. Din păcate, pe hărțile Deep State, data de 2 aprilie nu este încărcată așa cum vedem și vom trece la evaluarea campaniei ofensive rusești din 2 aprilie. În viziunea experților Institutului pentru Studiul Războiului, oficialii ruși continuă să exploateze termenii vagi sau nefinalizați a infrastructurii energetice temporare de încetare a focului. Oficialii americani continuă să recunoască refuzul președintelui rus Vladimir Putin de a se angaja la o încetare generală a focului în Ucraina. Așa cum vă spuneam, CEO Kirill Dmitriev s-a întâlnit astăzi cu Steve Witkoff și Statul Major al Ucrainei a raportat pe 1 aprilie că forțele ruse din Ucraina continuă să folosească muniție echipată cu agenți chimici interziși în temeiul Convenției privind armele chimice. Și aici aveți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, unde vedem zona Kurskului, care rămâne stabilă, Belgorod, la fel, Lugansk. Mai departe suntem în regiunea Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Andriivka, Velika Novosilka, Zaporozhye și Herson. Și cu aceasta încheiem materialul nostru de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile în acest material, nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.